Andrei e aici, împreună cu vărul meu, Ștefan. El filmează. Și pe noi v-am regăsit la un nou joc, Block City Wars. În acest episod vreau să vă arăt cum e Block City Wars-ul. Caz că vrea cineva să apuce. E pe tabletă, adică pe Android. Așa. E ca un GTA. Practic e un oraș plin de mașini, oameni, chestii, tancuri. Avioane nu sunt în versiunea mea. Versiunea aia trebuie să o cumpăr și nu aș vrea. Așa. Puteți omorâ oameni, aveți pistoale, puși, orice vreți, bombe, dar nu o să le consum, că după aia trebuie să o cumpăr. Pistolul, mitraliera, nu mitraliera, asta, luneta și cu AG-ul sunt gratis, adică chiar dacă le consumați, le primiți înapoi. Da. Vedeți, și puteți să faceți misiuni, dar sunt și polițiști, puteți să îi împușcați. Sunt și câini. Stați să vă arăt un câine dacă... Cu mașină. Uitați câinele. Ia. Uitați și polițistul ăsta. Împușcă-l. Da. Vreau să mă să fac misiuni. Misiuni. Ce vrei să faci acolo? O misiune, să asta nu că nu găsesc niciodată 10 coins, serial killer. Așa. Trebuie să mor 20 de Jocul oameni. este și multiplayer, adică... Da, multiplayer. Îl mai ai pe Spider-Man. Păi nu. Spider-Man l-am pe telefon, adică nu l-am pe tabletă. Nu l-am cumpărat. Păi mai așa că l-ai cumpărat înainte? Da, știu, l-am cumpărat pe Spider-Man. Dar pe tabletă nici măcar n-am bani. Hai să mergem la plajă. Poate găsești și tu niște oameni acolo ca să-i omori. Dar când e făcut ca să mergi foarte repede? Poate fac să iau foc mașina. Nu, deocamdată doar fumegă. Așa. Urcă de aici. Da. Eu am inventat un parcurs. Dacă vreți, vi-l și arăt. Stați un pic. Mergem până acolo. Am inventat un parcurs și... Fontan. Da, aveți tancuri, aveți, m-am spus doar. Avioane nu N-ai zis mă tu de tank. Deci... Mergem copac. Da, ăsta e parcursul meu. Trebuie să vă urcați practic în copaci. Priviți, eu am căzut deja. Mai nu de cineva. Plimbă-te cu tangul. Iar am căzut. Hai, lasă-o acolo. Nu putem, noi să... Haide, mă! Să înțelegeți voi ideea, dar tot vreau să fac parcursul ăsta. Uite că am reușit. Am trebuit să țin minutele. Ba nu, mă. Vedeți? Un parcurs. Prin copaci, săriți unde vreți. E ușor, zic eu. Căcat. Nu contează. Și... cred că asta a fost tot. Nu știu să vă mai arăt ceva. Nu știu ce trebuie să vă mai arăt acum. Restul. Stați, bă, că eu am o misiune. Am și uitat de ea. Omorâm niște polițiști. Stai, bă, mă moară ăștia. Și am pierdut și misiunea. Fine, ați înțeles voi ideea. Nu uitați să vă abonați, să dați like, subscribe. Am zis... Scuzați-mă. Am zis să vă abonați de 2 ori. Nu. Deci, nu uitați să vă abonați, like, comentarii. Nu vă ce vă place, ce nu vă place. Așa. Și tu ține ca lumea ăla. Și
Păi cum am zis? Omoară un om. Ce? Omoară un om. Nu. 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 Am om. Păi cum am zis? Pa.